4 mesaje înscris special pentru dumneavoastră și vreau să vă ascultați pentru că vă este dedicat și vă aparține în totalitate. Mămica mea iubită, am apărut pe această lume datorită ție, draga mea. Îți mulțumesc pentru căldură, pentru grijă și pentru dragostea din partea ta. Pentru nopțile fără de somn, petrecute lângă al meu pătuc. Ești cel mai scump, cel mai prețios om. De ziua ta, sincere mulțumire ți-aduc. Tot ce știu și tot ce pot face acum e datorită educației care mi-ai dat. Împreună cu tăticul meu cel bun, vă mulțumesc neîncetat. Te iubim foarte mult și îți dorim sănătate. Un ocean de zile fericite, Domnul, să te ajute în toate. Ce aș putea să-ți dăruiesc de ziua ta când nimic din lumea asta nu poate răsplăti grija și dragostea pe care am primit-o zi de zi? Îți voi rămâne datoare pentru tot restul vieții, ca să-ți răsplătesc pentru iubirea și a ta răbdare și pentru anii tinereții. Precum sunt florile atât de gingașe și soarele pe cer luminos și apele izvoarelor limpezi, așa tu, draga mama noastră, să trăiești frumos. Mămica dragă, bună, înțeleaptă și frumoasă în același timp, îți doresc o viață întreagă să ai parte de noroc și sănătate, sufletelul nostru plâng. Chiar dacă nu îți pot fi astăzi aproape, dar cu inima și sufletul meu sunt lângă tine, mamă dragă, și voi fi lângă tine mereu. Îți trimit acest buchet de bucurii cu multă, multă sănătate, fericire, împlinită să ne fii, să ai dragoste și prețuire. Mamă, te iubesc atât de mult și mi-e foarte dor de mătare. Îmi lipsește aici unde sunt, străinătatea asta doare. Mii de pupici din partea noastră, dragă mamă, la mulți ani. Îți dorim o sărbătoare frumoasă, astăzi este ziua ta. Din partea fiicei Mariana, generele Mihail, nepoții Nicolae, Elena, Anatolie și Vica și de la strănepoții Ion, Nicoleta și Alina. Este și fiica dumneavoastră aici cu noi, prezentă. Eu am transmis tot, draga mea, ce am avut să transmit. Dacă vrei tu să mai adaugi două cuvinte, draga mea Mariana, ce vrei să-i spui mamei tale? Cuvintele sunt de frisos, deja dumneavoastră tot ați înțeles, așa? Vreau să vă ofer și dumneavoastră cuvânt, ea va vedea, acum chiar în momentul acesta este cu noi prezent, ce vreți să-i transmiteți? Și să-i transmitem, dure mult sănătate și să vii acasă, să ne întâlnim toți împreună și
Dumnezeu să-i dea sănătate și liniște și pas. Dorim. Și aștept și eu să vii și ei cât mai degrabă să ne vedem aici la noi acasă, la casa părintească. Bravo. Și mulțumim frumos și Lumișa și Părință și Lumica, vă mulțumim la tăt frumos și multă sănătate, zvădeie Dumnezeu și cât mai repede de acasă. Așa, bravo. Vă aștept cu drag. Așa, să știi, dragă mea Mariana, noi copiii așa suntem, mai greșim, dar mama totdeauna iartă. Am greșit și eu în fața părinților mei de multe ori și tot mi-a cerut iertare. Așa e viața, n-avem ce face. Suntem tineri și poate n-avem mintea asta care trebuie, dar viața merge înainte și haideți să vă cânt. Vrei să spui ceva? La mulți ani! Așa, el vrea microfon artist și vreau. Eu văd, eu sunt. Aveți? Așa, vreau să vă cânt, dar... Prima edicație muzicală pentru dumneavoastră, doamna Elena. Rostit pe acest pământ, atât de drag și sfânt, mama, ce duce uimitor, mereu atrăgător. La școală am fost, vezi? La școală. Așa. La mulți ani, pentru doamne.